După cum unii mă cunosc, unii poate încă nu, eu mă numesc Argent Andrei, sunt manager în cadrul companiei Double Case. După cum știți, astăzi am spus că vom discuta despre analiza fundamentală. De ce e fundamentală? Principi tehnic tot vorbim, nu? Când, după masterclass-ul, când noi vedem chestionarea asta, da, ca să aflăm părerea și eventual unele sugestii despre ce să mai discutăm, despre ce aveți nevoie. Tot discutăm despre strategii, cred în lume de natură, scalping, așa, toți, în continuare, încă scalping, încă strategii tranzacționale, în continuă numai analiză tehnică, analiză tehnică. Toți tranzacționează doar tehnică? Haideți să facem ședință în Parlament. Se spune votul care este mai important analiză, care este pentru ideea că este importantă analiza tehnică. Rumaniu, bravo, te-am punem la ordine de zi. Ok. Analiza fundamentală, care consideri că este importantă? Mai importantă sau doar importantă sau mai importantă? Cum vreți să-și atratați? Că e mai important, că e important, e important. Poate e nevoie de asta, nu trebuie să noi comunicăm, să învățăm termeni, indicatori economici. Am deschis graficul, lumânarea a crescut, ba, eu scăzut să și gata, să fie comunicat. Sau nu chiar așa. Ok, bun. Dar care e mai importantă? Tehnică sau... Sau haideți să o luăm invers. În general, ce e analiza fundamentală și ce e analiza tehnică? Și la ce e mă înțelegeți? Uneori sunt momente când tehnica prevede ce o să se întâmple pe fundamental sau fundamentalul prevede ce o să se întâmple pe tehnică, adică ele merg cam în concordanță. O părere? Am descuraj. Eu, în general, atât și lecțiile teoretice, nu la practice mai puțin, în principiu teoretice și la masterclass, eu îmi învățesc pe ideea de ca să fie o lecție, o oră interactivă, adică ca să discutăm, dar să stăm ca la facultate, în toată de la cursul, să vorbim în telefon, mai în Facebook, mai nu știu ce, da? Dacă tot ați depus efort și ați venit până aici, măcar să plecați sau ceva de aici. Sau nu? De ce? Curaj, nu există părere greșită, părere corectă, da? Azi, nu ce părere aveți referitor la care este semnificația analizilor și la ce e din omul se vezi. Important e ce e tehnică, deoarece ce fundamentală este fundamentală să dea confirmare și fundamentală să ia după analiza tehnică. Când trebuie ceva de schimbat pe piață, e spus la market maker că e că trebuie și de dat preț mai jos, știți să întâmplă. Mi-am stămit pe ideea în continuare că cineva e spus, nu? Cineva trebuie să... Ok, eu cred că părerea mea de la piață... Nu asta și-am spus? Este, nu există părere corectă, părere greșită. Fiecare așa de mâine și o să țin și punctul de vedere. Eu cred că tot ce se întâmplă la nivel fundamental, adică treci din știri pe grafic, adică tot ce se întâmplă la nivel fundamental, s-arată pe grafice. Da, și nu numai. Este cineva posesor de automobil? Adică nu că m-ar interesa lucrurile voastre personale, că e un abstract, dar haide să luăm altfel. Vreau să mă duc să cumpăr un automobil, ce fac? În ce te interesezi? Ce buget ai? Ce dorință ai? Și așa mă duc. Eu știu, în tot mă interesează ce buget am. Nu, tu îți pregătești. În ce buget te încadrezi? Ca idee, primul lucru care l-am eu, primul impact al meu este vizual cu mașina, da? Eu îmi dă estetic, mașina mi se placă, corect? Da. Eu când o să intru în salon, eu să am plăcere că stau în mașina mea, care urmează să fie, da? Să nu fie zgâriată, ruptă, să fie îndreagă, da? Și după care, ce fac? Îmi place, mașina arată impecabil, frumos, zici că e nouă. Exact. Degeaba mașina e frumoasă, dacă ea tehnic nu corespunde, da? Deci și eu mă duc la service pentru diagnostic, pentru ca mecanicii
să-i facă o analiză tehnică a mașinii. Cam în așa manieră și noi pe piață organizăm lucrurile. Adică noi întâi din exterior analizăm piața la nivel fundamental, cam ce ar putea să se întâmple pe grafic. Ca ulterior, deja efectiv să deschid graficul, da? După serviciul pe topul. Dar și efectiv deschid graficul și mă uit, ținând cont de eventualul impact din exterior, deja fac analiza tehnică. Sau vreau să fac o, vreau să fac o casă, un apartament. Ce fac? Mai întâi, deschid anunț sau mă duc la o agenție de imobiliare, da? Și ce fac? Și mi arată poze, da? Cum arată casa? Mă interesează, în general, din punct de vedere juridic, dacă nu e în regulă după apartamentul, dacă e la cadastru, înregistrat și tot așa. N-am scaut orice casă, îmi scaut, nu știu, metri pătrați care mă interesează. Și ulterior, mă duc, efectiv, să văd apartamentul, ce stare este, dacă trebuie renovat, nu trebuie renovat și tot așa. Poze, una, realitate alta. Cam așa și, dar nu mă duc direct, dar încep a suna eu blocul, încep a suna la ușă, ia de văd care este starea tehnică la apartament. Stai omul, eu nu vând. Da? Ia că așa e și cu piața. Mulți se ignoră, nu mai știu de care dată. Nu că nu știu, ei știu, dar perioadă un drag și pe altă. E direct, îl zic, graficul, crește, scade, gata, bani sau săl. Nu am câteva aspect până într-un timp. Știți până când? Cred că v-am mai spus. Când vine mă sună trebuie, domnul Andrei, putem să stabilim o întrevedere. Mi-am dat seama, odată când sună așa, înseamnă sunt întrebat, atât timp cât e bine, tot e regulă. Când ia un stop loss, domnul Andrei, spate să stabilim o întrevedere. Uitați-vă, uitați-vă cât de frumoasă analiză, că uitați, trend perfect, linii, vârf în vârf, tot, analiză. Deci ideal. Stop loss. Nu cum așa, cum? Da. Calendarul l-ai deschis, uitat la nivel fundamental ce noutăți astăzi. Da? De ce? Dacă ies să revenim la întrebarea, care din astea două noutăți este mai, din astea două analize este mai importantă, cum credeți? Ambele au rolul porși, trebuie folosit pe rolul. Exact, asta este. Ambele au importanță deosebită. Și în cazul în care, dacă analizez graficul, anticipez eventualele mișcări pe piață, da, pot evita unele stop-loss-uri. Da? uneori, cum a spus domnișoara, dacă analiza fundamentală merge mână-mână cu cea tehnică, dar uneori cea fundamentală dă peste cap analiza tehnică. Da? Și în momentul în care eu știu că urmează o noutate importantă, sunt imediat o să discutăm, dar știți și voi, dar la noutăți este prognoză, da? Sau de fapt ce urmează să fie. Și deja pot să-mi dau seama dacă prețul urmează să meargă, chiar și influențat fundamental, urmează să meargă tehnic, sau din contra o să dea peste cap analiza tehnică. Bun. Eu am să încerc, nu vreau tare să vă duc în ceață, am să încerc să vă dau câteva categorii, ca să putem trece indicatorii prin câteva categorii, ca să încercați să le înțelegeți mai bine, fiindcă din câte am observat și discutăm cu traderii și iarăși din aceleași chestionare, da? Sunt traderi care nu prea înțeleg în sine noutatea și cam la ce efect să ne așteptăm de la ea. Este așa ceva în sală? Am să încerc astăzi să fiu cât posibil de explicit. Deci, dacă e să vorbim, în general, da, am spus că insistem pe analiza fundamentală. Care ar fi factorii? Că ăștia știți deja. Economic. Politic. Și natural. Natural. Și încă unul care e... Psihologic, da. E un factor separat, dar în același timp, după părerea mea, el este prezent în toate. În toți factorii. Ok. Și presupun, am intuit că nu ați avut așteptări, n-ați venit cu scop să facem geografie, să vorbim despre factori naturali, să vedem masele de aer, cum circulă, ca să putem anticipa un tornado și să facem bani, nu știu când acolo, da? Dar gândesc că e vorba despre indicatorii tehnici, la care îi urmărim zilele, nu? Da. Sau greșesc. Sau vreți să facem geografie?
Ajungi la școală. Ok. Haideți să vedem. Deci, după cum am spus, indicatorii tehnici, economici, ce spun. După cum am spus, o să încercăm, pe general, câteva categorii ca să putem să înțelegem, să întrebăm în esență. În momentul în care lucrul este înțeles, ulterior poate fi tratat mai simplu, dar nu abstract. Ok, haideți să vedem o dată, indicatorii economici. Cum pot influența economii în general? Hai să spun așa, cum influențează? Din acest punct de vedere, vom distinge indicatori prociclici. Foarte simplu. Care influențează economia, fie, în cazul dat, direct proporțional. Adică, ca exemplu, hai să spunem același PIB. Dacă PIB-ul crește, economia ce face? Crește. Crește și economia. Deci merge direct proporțional cu economia. În acest sens este, da, spus că e pro-ciclic. Și dacă este pro, este și care? Contra-ciclic. Ăștia care așa? Rata Schumannului. Da? Adică invers proporțional influențează economia. Dacă crește indicele, da, indicatorului, respectiv economia slăbește și, cum a spus colegul nostru, da, e vorba, adică un exemplu, da, de rata șomajului. Dacă crește rata șomajului, ce înseamnă? Sunt foarte multe. Dacă crește rata șomajului, nu se lucrează de muncă? Sunt prea multe. Cum așa mai genial, sunt prea mulți leniși care nu vă lucreze. Și respectiv, dacă nu se muncește, nu se produce, deci nu se dezvoltă economia. Și sunt indicatori aciclici. Ăștia care vor fi? Sunt care cresc, sunt care scad, adică sunt care merg direct proporțional, invers proporțional. Aceștia care nu se schimbă. Exact, care nu influențează, hai să spunem așa, starea economiei. Un exemplu, în principiu, în general, e vorba despre statistici. Nu știu, câte spații des, câte parcuri sunt într-un oraș mai mare dintr-o țară și așa. Da? Deci, per general, da, e vorba despre statistici care nu, când pentru și PIB-ul și rata șomajului, tot sunt statistici, da? Doar că asta nu influențează starea economiei. Se pune întrebarea, la ce ne folosesc în nou? Pentru ce? Trebuie să existe și indicatorii ăștia aciclici. Arată într-un fel dezvoltarea sau situația care este? Nu vă complicați, să spun simplu, foarte simplu. Calendarul economic nu este doar pentru traderi. În general, vorba de business. Sunt persoane care au anumite calendare, cum am dat exemplu, da, de spații, vezi așa, poate o persoană, da, are o afacere anume în domeniul dat, care e anume pentru acea persoană, dar are importanță acel indicator și îl urmărește anume pe cel. Da? Calendarul economic este, în general, despre business. Ok? Până și simplu? Clar? Sau nu? Nu cred că mai simplu de atât, nu știu. Bun. Cum influențează, am înțeles. Hai să vedem la când influențează. Din acest punct de vedere, vom distinge indicatori, să spunem așa, de conducere, în engleză des o să găsiți, dacă o să vă informați suplimentar, o să găsiți termenul de leading, conducere. Adică, ce înseamnă? Mai întâi, se publică rezultatele, da, indicatorului,
ca ulterior, în consecință, să fie afectată economia. Statul pe care vizează indicatorul. Dacă ar fi să vorbim un exemplu, rata de diferență. Da. De ce? El nu merge la dată. El, adică, la ce poți merge, dar pe o perioadă mare, el are efectul. Corect. Se publică rata de diferență care, în funcție de rată, da, își, economia va suporta consecințele. Va suporta consecințele care imediat urmează să discutăm, da, să recapitulăm și, totodată, poate câteva nuanțe noi ce ține de efectul fiecărui indicator, de nu fiecărui. Să vorbim despre indicatorii mai principali, mai des întâlniți, care într-adevăr au o influență pe grafic. Dacă ar fi ca o paranteză, cu siguranță când ați deschis investing, ați văzut indicatori de sus până jos. Și eu mai zic toți? De ce? Da, pe cei care au trei tabere. Care au trei tabere. Sunt mai importanți. Exact, dar noi insertăm după importanță. Și ca și exemplu să fie înțeles de ce anume îi urmărim pe aceștia, pe cei mai importanți care au influență asupra graficului, o comparație foarte simplă, da? Dacă e să ne raportăm la factorii naturali, da? Am vorbit despre tornado, inundații, da? care produc consecințe. Da? Știind acest lucru, eu doar n-am să stau și să urmăresc prognoza mediu, de exemplu, știind că, nu știu, SUA, da, este predominant supus, da, la tornade, n-am să stau și să urmăresc în fiecare zi, mă trezesc dimineața, deschid calendarul, deschid prognoza mediu, SUA, azi să fie vânt sau ploaie, dacă plouă, scad vulanul. Da? Nu are influență chiar fiecare dereglare meteorologică, așa simplu, așa se spun, da? Numai fenomene care, într-adevăr, au consecințe, da? Exact așa și indicatorii. Statistici sunt multe, dar nu toate au efect asupra prețului. Bun, am spus că sunt de conducere care întâi se publică, după care urmează consecințele, da? Și dacă sunt de conducere, sunt și de care? Conduși? Noi spunem indicator întârziat. Adică, indicatorul se publică, invers, da? Apare statistica, apare indicatorul, adică rezultatele, ca și consecință a fie evoluției sau, din contra, da, sau stagnării a economiei. Ca exemplu. Dacă tot ai spus de rata șomajului. Spre exemplu, rata șomajului era mare. Da, erau foarte multe persoane neangajate, apte de lucru și neangajate în câmpul muncii. Ulterior, având economia o dinamică pozitivă, da, am început să producă mai mult, oamenii au început să angajeze, da, în consecință, rata șomajului a scăzut. Ați înțeles ca idee? Întârziat. Și este și a treia categorie, o să-i spunem, indicator coincident. Ăsta care ar fi? Știri. Poftim? Știri. Ar fi o idee, discursurile care au luat, da, la reprezentații românilor, ar fi o idee, dar dacă e să vorbim despre indicator, deci, în general, care ar fi coincident? Dacă, deci, de conducere, întâi apare, da, apare rezultatul indicatorului, influențează economia, grafic, prețul. Invers, întâi au avut loc schimbări în economie, respectiv, iată, statistică. Și a treia variantă, concomitent. Odată și crește economia, crește și PIB-ul. Nu? Da. Și invers. Dacă scade economia, scade și PIB-ul.
Bun. În principiu nu vreau să intru mai multe detalii ca să nu vă duc mai mult în ceață. Eu sper că asta ca idee am încercat să dezlănțuim un pic, per general, indicatorii, ca să știm ce să, să ne așteptăm. Haideți să mai discutăm și despre indicatori în sine. Haideți să luăm pe rând cu care suntem obișnuiți. Ce ați spus aici? Pilul. Ce-ar fi pilul? Ca să știu cum să tratez efectele când se publică pilul, dar ar fi bine să știu și ce înseamnă, ca să nu învăț mecanică. Ca am spus, nu ne-am uitat la mecanică. Dacă am înțeles în esență, mi se întrebări. Produsul interval. Care ar însemna? Un serviciu pe care ne întreprinde oferă un stat. Totalitatea, da, serviciilor și nu numai serviciilor, da, și produse. Și produselor, da, pe general, într-un stat care, cum se publică? Face dar ca o statistică. Poate fi, sunt state care le publică luna. Trimestrial, da, la 3 luni. Dacă urmăriți investi în rusă, da, VVP și în paranteză, da, quartal. Sau mână, mesici, da. Deci trimestrial. Încă cum? Semestrial. Ne-au dat la jumătate de an și bineînțeles că anual. Care își face efect, care nu își face efect? Sau în general trebuie văzut trebuie văzut. Ești care se publică mai clar, au un efect mai teorie, adică așteptările astea ar fi. Dar dacă e să ne gândim un pic, dacă am urmărit PIB-ul care s-a publicat lunar trimestrial, eu am așteptări, deja știu cam și anual care ar fi. Dacă a fost într-o continuă creștere, respectiv, că și pe general tot anul, ca o totalizare, da, o să fie crescător PIB-ul. Da? Adică, într-un fel sau altul, sunt cam de aceeași importanță. Fiecare își reprezintă, da, ca o verigă în tot lanțul ăsta care la anual ar fi publicat. Deja ca și efect, toți să știm, da? Crește PIB-ul, este o noutate pozitivă, da, pentru valuta țării care a publicat. Și viceversa, dacă scade. Bun. Care ar mai fi? Care mai urmărim? Care își au efect asupra NFP. Haideți să vedem ce e NFP. Locul noi de muncă. Cum se descifrează NFP? Non-farm payroll. Nu pur și simplu payroll. Așa, deci locuri noi scoase din muncă, dar mai puțin de domeniul dativonier, agricol. Bun. Este specific care stat? Sua. Da, nu știu, Germania, nu se public, nu știu. Publică joie? Dacă ne fiu. Apropo, când se public ne fiu? În prima vinere a fiecare lună. Da. Dar am dat la o teorie și tot era discuția prinsă, dar discutam tot și
indicatori, care și ce părere. Și dar cum se publică NFP-ul? NFP-ul, da, ca și periodicitate, apare în prima vineri din lună nouă. Dar dacă se prima vineri ca să zâmbă tot. Ceva ce v-am înțeles omul, dar nu intrat în detalii, da? Ok. Bun. Într-adevăr, NFP-ul este specific, anume SUA, ca și alternativă de colegă vice versa, în părțile aflate, dar se public ce? Rata șomajului. Că asta e dacă e câți oameni, dacă rata șomajului care reprezintă câți oameni abs de muncă nu sunt angajați, ce vice versa, câte locuri de noi de muncă, da, sunt scoate, ca idee. Ok. Bun, ne-am înțeles și cu NFP-ul. Balanța economică, ți-a zis? Ce balanță economică? Dacă e balanță, respectiv, sunt două aspecte. Importul și exportul. Cum afectează? Sunt mai mult exporturi, economia crește pentru că din țară se exportă mai multe produse. Mm-hmm. Adică dacă vorbim de balanță, da? Vorbim despre, ați dat exemplu de exporturi. Adică dacă numărul de exporturi crește, asta ce înseamnă? Se produce și ce înseamnă export? Înseamnă se vinde. Înseamnă că dacă se vinde mult, înseamnă că se crește economia, da? Se produce. Adică dacă cresc exporturile, este o noutate, da? În favoarea valutei economiei care se publică. Și viceversa, da, dacă scade exporturile, dar nu chiar în favoare. Dar importurile cum funcționează? Mă întrebați sau afirmați? Putem? Ce înseamnă că se importă mult? Cumpărăm mai mult. Înseamnă că nu, dacă acolo se vinde mult, acum data asta cumpărăm mult. Dacă eu personal mă duc și cumpăr mult, dar nu mă duc și produc, dar tot scot din portofel și scot din portofel, la momentul dat nu se mai își spune. Da. Deci, în așa idee, da, și dacă cresc importurile într-un stat, se reflectă, da, negativ asupra stării economiei. Ok. Care ar mai fi? Petrol transacționează ce? Da. Ce transacționează petrol? Am transacționat. Poftim? Am transacționat. Ați transacționat? Zavizare. Am înțeles. Bun, rezervele de petrol. Care este periodicitatea care se publică rezervele de petrol? Săptămâna. Poftim? Săptămâna. Când? Azi. Cred că a fost, dar nu? La 5 jumate. Dar era o săptămână când se publica și joi. Poftim? Erau săptămâni. Da, au fost, cred că, o lună urmă, da. Au fost, cred că, de 200 de ori, da. Au fost joi. Vă plăteam carcașul de rușa și de joi. Bun. Rezervele de petrol, ce reprezintă ele? Extracție de petrol, adică cu cât sunt mai multe rezerve, prețul scade. Cât sunt mai multe rezerve, prețul scade. Într-un fel sau altul. Ca idee, gândiți-vă, petrolul e un produs, da? Care se extrage sau nu se extrage, da? Cum ar fi valuta într-un stat, da? Valuta se poate introduce, da? Injecta în economie. Valută nouă, dacă cine emite valută? Așa. Știm? Ce așa?
Banca Națională, cine dorește? Ok. Deci Banca Națională, da, poate, adică cum cu politica monetară dirijează inflația sau din contră de inflația, da, dacă trebuie să mai pună în circulație valutul sau să scoată. Exact așa și cu petrolul, ca să regleze valoarea petrolului, fiindcă petrolul este folosit, știm cu toții, aproape în tot. Da? Și ce înseamnă supra, adică dacă petrolul se va ieftini foarte, foarte mult, se va reflecta și asupra restul produselor, da, care depind de petrol. Adică asta, și de asta trebuie ca să se ducă evidență, fiindcă este un lanț care depinde una de alta, care trebuie deținut, da, sub control. Cine, dar și când se, în funcție de dacă, când se hotărăsc, ați văzut că se publică, da, dacă se mărească numărul de bari în extragere sau de contra, se mai scadă. Cum era formulat asta? Să fie pe următoare săptămână, să mai să extragă mai puțin sau mai mult petrol. Nu știu, dar s-a dus în sus. Și dacă s-a dus în sus, asta știți. Nu mai sunt dat, care e dar. Data, știți, imediat o să discutăm și aspectul ăsta. Mă gândesc că aici mulți traderi, chiar și de mine, au nu știu dificultate, dar parcă înțeleg, dar nu într-o esență ca idee, doar la calendar sunt trei aspecte, da? Este rezultatele precedente, prognoza, da? Și de fapt, câte. Și dacă la notate cu petrolul ați uitați, presupun că vă uitați pe calendar, cum, da? Da, da, și data trecută cât ți era? Minus 4 milioane și ceva de bani. Asta la plasă să vină ieftin, da? Da. Asta la 5,30. Și numai asta. Prognoza era -2,44. Da, de fapt. De fapt, -3,44. Cuvert. Și dacă e cuvert, de ce înseamnă? Mă rog, să-l pui imediat. Deci, de ce au crescut petrolul? Fiindcă, de fapt, au mai scăzut, au mai redus încă din numărul de baril care se vor extrage. Asta ce înseamnă? Că oferta nu va mai fi atât de mare. Și dacă scade oferta? Crește prețul. Ne-am înțeles? Da. Cu rezervele de petrol. Dar cine publică? Cine hotărăște? Anume rezervele asta, nimeni, haideți să ok, dacă nu nimeni, haideți să vedem ce e oferta. Și dacă rezervele de petrol care se publică săptămânal, nu mă pierd la publică. Cineva din SOA. Este un om angajat în acest sens, care o să puteți la grijă să miercuri să spui la oameni cum se vede petrol. Ați văzut chiar și cum este așa o exportare? Da. Este? Da. Energetic Informational Agency. Agenția informațională, da, în energetică. Este o întreprindere de stat de la americani. Deci vorba de când vorbim despre energetică, da, el se publică ca rezervele de petrol, dar însăși în atribuțiile, da, la agenție, da, că este să țin sub control tot ce ține de energetică, inclusiv și gazul natural, inclusiv și energie electrică. Deci tot ce ține de energetică, da, dar anume la notatea cu petrol, da, asta ca idee, dacă este publicată de întreprinderea, da, de stat, care spunea. Și atunci cine e OPEC-ul? Adică care exportă petrolul.
Așa este. Deci OPF-ul este ca o, dacă e să facem ca o comparație între în securitate, da, cum ar veni este numit ONU, da? La nivel internațional, da, care e o alianță între state, da, care răspunde de integritate, da, și de securitate, da, la nivel mondial. Iar OPEC-ul, da, sunt într-adevăr, pare-mi se vorbesc 12 state care au rezervele cele mai mari de petrol, care, da, duc politica, dar ceea ce ține de anume de petrol la nivel mondial. Dar care e diferența dintre OPEC și OPEC Plus? OPEC Plus mai sunt încă câteva state, aici ceea ce ține de Sia Paremiscu. Comitetul decizional și toate treaba asta. Ok. Ne-am lămurit și cu Petru, să nu. Imediat mai insist încă o dată pe ideea asta, care o să fie valabil, în principiu este valabil pentru toți indicatori, da? Sau anume pe Petrom, întrebați. Da. Bun, haideți să vedem ce înseamnă că... Da, sunt trei categorii. Aici este prognoza, da? Precedent, da? Am observat că în Rusia urmăriți investiții, da? Prededuși, prognoză și faptiști. Da? Și... faptiști. În momentul în care, dacă ce înseamnă, de exemplu, că urmează să scadă nivelul de extragere. Adică e cu minus. Se hotărăște ca să se extragă mai puțin. În consecință, ce o să fie dacă se extrage mai puțin? O să fie mai puțin, nu se va mai extrage atât de mult petrol. Adică nu o să mai fie o ofertă atât de mare. Dar el oricum, în continuare, este solicitat. Dacă același număr de persoane, dacă solicită un produs, dar este oferit de mai puțin, crește un preț, nu? Dacă, de exemplu, toți în sală vând roșii și am nevoie de roșii, dacă concurența e mare între roșii, eu să am nici alegeri. Dar dacă, de exemplu, numai în sală doar două persoane vând roșii, cum o să putărască cele două persoane și eu spun, nu o să mai am roșii să aleg. Dacă este mai puțin. Așa și înseamnă că, bineînțeles, că prețul o să fie mai mare. Da? Fiindcă fiecare, dacă toți vând roșii, fiecare vrea cumva să-și atragă cumpărătorul și pune prețul mai mic, celălalt un pic mai mic decât ăsta, da? Și în așa manieră scade prețul. Dar dacă sunt numai eu singur pe piață cu roșii, cum am pus, așa o să fie. Deci, în așa manieră și cu petrolul. Dar dacă se extrage mai puțin, înseamnă că va fi, bineînțeles, logic, mai puțin petrol. Ok. Cu drag. Haideți să vedem am tot discutat la început de lecție despre că nu au văzut oameni de masterclass, nu cumva să ratez în date de-a ce mă părea? Fond ce? Vă vorbesc chiar ce am fost. Vă vorbesc, hai pe ei. Asta conferința de la Fărbogorce și doamna Rezice, asta este dacă Paula va dă eu. Nu-mi place. De ce? Dar nu-mi place din discursul lui influența invers. O să vedem. Cum că noutatea, nu mă spune ce-o trebuie, cum e noutatea aia pozitivă, ca să crească, da? Și apoi Jerome Powell își spune un cuvânt și te-ți duci și e așa. Da, este, ați prins momentul de... Am inovare. Da, PSP, el zice, parcă s-o promit în sus, și Jerome Powell, nu știu ce, of, totuși el în țara și eu un discurs și a zis un cuvântel, două și spiu, când s-o promit în jos, s-o promit. Știți ce a spus? Nu se minte. Și m-am interesat deja. Brata de referință, de fapt, asta e... Răspunsul este la așteptam, să spuneți dacă e vorba de brata de referință și deja toate discursurile care urmează, să spuneți dumneavoastră despre filme ce, da? Vor urma după ce se publică
rata de referință. Și atunci Jerome Powell, da, despre care spuneți dumneavoastră, iasă la conferința de preță și spune doar că rata de referință este neschimbată, totul se controlă, economia crește, totul e bine, economia crește, doar că nu chiar așa cum noi am prognozat. Și spui că o dat cineva frână jos din mână la speech, că nu s-a dus de vale, iar e mult mai de sus. Dar era deschis cu unul potrivit și nu m-a aplicat. Bun. Haideți să vedem rata de referință. Ce e cu ea? Ce semnific? Toți știu ce semnific rata de referință. Sau prost nu știu. Poftim? Zic, procentul de cumpărare de dată este băncii. Credem băncii. Anume Banca Națională. Anume Banca Națională. Și toți țineți dreptate. Numai că toți convertim așa. Haideți să facem simplu, nu discutăm pe mine, doar că sper eu să fie foarte și foarte înțeles, da? Este Banca Națională, care e una. Nu avem mai multe băieți naționale, nu vreau. Sau avem? Nu. Bun. Și avem băieți comerciale, că îmi las mai multe. De asta am făcut cercul mai. Și suntem noi, muritori de rând, în față. Care suntem și mai mult decât băieți. Bun. Ce este rata de... Și cum funcționează eu ca la populație? Eu ca muritor de rând, pot să mă duc să iau un credit de la Banca Națională? Nu. De ce? Că nu pot. Poftim? Era și chiar că... Da, fiindcă așa funcționează lucrurile. Care este rolul fiecărui de aici, da? Banca Națională oferă credit băncilor comerciale, ca ulterior, băncile comerciale, da, oferă populație. Ce e rata de referință? Este acel procent care Banca Națională oferă credit băncilor comerciale. Și de ce? De ce depinde, mă, de acest procent? Nu e populație. Depinde. Cât mai mic procentul, cât mai mic procentul o să avem noi. Așa este. Și nu ridicăm pe asta. Știți care e rata de referință la mine? 7, mi se pare. Asta a fost evenimentul cu Consultant, Miliardul și toate. Asta e rata foarte mare. Poftim? 3. El a fost de un an și ceva, s-a tot păstrat 2,65. Acum, în iulie, dacă nu greșesc, s-a modificat. E 3,65. Și acum, în septembrie, la început lunii, deja e 4,65. Arată de diferență la mai. Dan Stati, care? 0,25. De cât? De mult timp. De mult timp. O să discutăm imediat și de lumea asta. Bun. Și cum e bine să fii mai mare sau mai mic? Mai mult? De ce? Pentru că economia este bine. Nu trebuie să fie bine pentru oameni, dar pentru valuta națională. Ca tare, ați observat că în statele bine dezvoltate, rata de referință este mică. Da. În UK, în Marea Britanie, care vreau să fie rata de referință? Tot mic trebuie să fie. 0,1. O, mai mic ca în sol. Dar în Japonia? Minus. 0,0. Minus 0,1. Mm-hmm. Cum să fie rata de referință pe minus? Adică, dacă ar fi așa, de exemplu, dacă ar fi de la să oferi băncile comerciale, populații cu minus, o să ce ar fi? Mi-ar fi mai ieftin să cumpăr în credit decât cash. Da. Ce înseamnă rata de referință negativă? Adică, băncile comerciale întorc, dacă în speță vorbim despre Japonia, da? Minus 0,1,
bun. Asta înseamnă că băncile comerciale din Japonia rambursează creditul băncii naționale cu 0,1% mai puțin decât au luat. De populație. Bineînțeles că la populație, dar dacă am vorbit în speță, dar la noi, a spus că e 4, la momentul actual, la 4,65%. Asta ce înseamnă? Că băncile comerciale rambursează băncii naționale 4,65% mai mult decât au luat. Dar noi cu cât luăm noi populația? Cu cât la sută ia credite? 6, cam pe acolo, dar dacă e să iei pe un termen mai de vreo, adică 2 sau 3 ani sau cum acolo, recunosc că n-am luat credit și tare nu sunt informat și ține de treaba asta, dar ca idee știu că intervine dealul ăsta, dobânda taie, dobânda anuală exponențială, care când te uiți de la început, parcă e hai că e ok. Și când începi s-o bată, de la 6-7, într-un final, când s-o poți cât ai rambursat, ai rambursat vreo 11-12-15. Fiindcă el se tot modifică. Și dumneavoastră ați întrebat dacă cât oferă. Bineînțeles că banca comercială va oferi credit populației cu mai mare procent, fiindcă băncile comerciale, de fapt, ce este? Un intermediar între populație și Banca Națională. Da? Și, bineînțeles că nu fac voluntariat, mai ales băncile, da? Care niciodată nu se fie. Te las în drum, dar nici nu ai bine unde un pierde. Da? Și, bineînțeles că ei au procentul, da? Al băncii naționale plus care urmează să fie venitul lor. Deci, poate fă un business cu el. Poftim? Poate fă un business cu el. Păi asta fac microfinanțările astea. Care, fiindcă băncile cere un tean de alt, da? La tot auzim. Cu buletinul mai venit, ia legi. 5 minute. Da, deci fac. Tot eu de la bănci și stăim cu un intermediar în plus. Ok. Dar ce părere aveți despre depozitul la bancă? Da? Poate fi și populația, da? Marea parte a populației, da? Ia credite. Dar totuși sunt persoane care din cont depozitează la bancă bani. Trebuie să părere și ceva, știu. Dar ce părere aveți în general? Este o idee bună? Nu. N-ar părere și inflația. Asta e. Inflația mai mare. Că din păcate sunt multe persoane, hai să spun așa, nedocumentate, da? Neinformate, care ei consideră că dacă eu mai mult hârtie de la bancă, asta înseamnă că ca idee, ca și număr, ei mai mult. Parcă valoarea mai mult. Numai tu n-ai să cumperi mai mult de banii cei decât ai cumpărat acum 2 ani, dacă ai pus banii la pastrare de 2 ani. Fiindcă dobânda care oferă bancă, întotdeauna este sub rata de inflație. Unicul lucru, dacă ar fi să țin banii supernă, inflația mai mult mi-ar afecta banii. Dar așa e, banca dă un serviciu, eu îi dau banii mei să folosească de ei, să dă ei credite mai departe la care se ia câte 10%. Da? Dar e că eu spun, pentru asta noi vă păstrăm banii aproape la aceeași valoare. Ok. Bun. Acum să revenim. De ce dacă crește rata inflației, dacă crește rata de diferență, ca și efect care? Știți? Dacă rata de rata de referință, dacă crește, ce se întâmplă? Termen scurt crește. Deci, în start intervine termen lung și termen scurt. De ce? Termen scurt, ați spus, da? Și pe termen. Dacă crește rata de referință pe termen scurt? Da, crește. Crește, dar pe termen lung? Scade. Și invers, dacă rata de referință scade, pe termen scurt?
De ce? Care explicație? De ce termen lung, termen scurt? De ce dacă crește rata de referință, termen scurt afectează economia pozitiv? Fiindcă dacă crește rata de referință de aici la aici, de la Banca Națională la Banca Comercială, bineînțeles, în mod firesc, crește și de la Banca Comercială spre populație. Adică, pe termen scurt, marea parte care deja, nu că mare parte, dar toți cei care deja au credite, asta ce înseamnă? Că, de fapt, urmează să rambursieze mai mult decât era inițial planificat. Da. Adică este ceva supra-plan. Dacă e supra, e bine. Da? Cred că nu mă gândesc, eu am purtat mai mult bani decât trebuie. Și de ce atunci afectează negativ pe termen lung? Exact. Și dacă nu se iau credite? Катали тот, тот, тот економії. А стали я шо он читу комплект, скажи спадет в ответ, он шмут, кали тот алили, который так винен термин, вер экстерн, кали то финал, и я каша вам чил би глобал. Ши яка идея, когда крешне, бон, при момент он интерес, гини он, а чей кали ау держа кредиты. Да, маля парти, а популяции, но ау кредиты. Doar ca idei, da? Au idei de business, au oarecare, de exemplu, au oarecare sursă, dar insuficiente pentru a implementa în ideile lor. Și atunci, dacă ar fi rata de referință mică, dacă ar fi creditul accesibil, asta ce ar însemna? Că acea persoană ar împrumuta bani de la bancă ca să implementeze, ca să producă, da? Să produce ce? Impozit. Impozit crește. Și respectiv, dacă e mare rata de referință, înseamnă că persoana când pune lucrurile cap la cap, păi eu ce mai rămân? Da? Și se renunță la ideea de a mai face, de a mai produce și respectiv are de suportat pe termen lung tot economia. Acum ați înțeles de ce este ideea pe termen lung și termen scurt. Ok. Ce am mai spus că discuteam? Referitor la ideea cu calendarul economic, să vă urmăriți sau nu? Da. Sigur? Da. Ați vă contrăviați? Haideți să vedem tot cum citim calendarul economic și la ce să tragem atenția. De exemplu, dar cum am mai spus alineaur, da, e vorba de trei cifre, fie că e procent, fie că e era, da? În care eram, da, rusul, tot urmăriți în rusă, da, investimul, da, era predăduși, prognoz, da, și faptic. Și ca exemplu, nu știu, arbitral, spunem că au fost predădușii, dar 5%, minus, nu, dacă e procentual, dar 5%, prognoz, spunem, 2%, și, de fapt, 5%. Haideți să vedem despre ce indicatori să vorbim, să spunem că e vorba de PIB. Da? Nu PIB-ul, dar e vorba de rata șomajului. Oamenii de schimbat? Care va fi efectul? Asta e. Poftim? Să fie mai puteau și iar timp contra urmă
Adică, el de fapt a rămas neschimbat, dar tot și-a spus că ca și influență va fi negativă asupra prețului. De ce? Fiindcă, de fapt, erau așteptări de îmbunătățire a asta, adică să scadă rata șomajului, se prognoza, dar de fapt nu a scăzut. Adică situația nu s-a îmbunătățit. Adică nu este o noutate favorabilă, dar pentru valuta în cauză. Dacă e să vorbim, să zicem, de numărul de autorizații oferite, dar în construcție. Să zicem că s-au oferit, nu știu, 100 de mii de autorizații luna trecută. Luna asta se aștepta că se va oferi 110 mii. Dar de facto s-au oferit 120 de mii. Asta e bine? De autorizații mai. O să crească? E bine, de ce? Pentru că dacă se oferă mai multe autorizații, o să fie mai multe construcții, da? Ca ulterior? Mai multe vânzări, mai multe vânzări. Mai multă activitate, da, dar economic și așa. Adică s-a prognozat o creștere, ceea ce e în favoare, dar este și indicatorul, da? Presupune o creștere, presupune favorizarea economiei, da? s-a preconizat o creștere și de fapt a fost o creștere și mai mare, adică au crescut și mai mult decât s-a așteptat. Asta, bineînțeles, că este notată în favoarea economiei. Și dacă ar fi fost 910, dar 90? Avea să fi în defavoare. În defavoare, dacă e mai puțin și decât a fost. Ne-am înțeles cum să citim indicatorii. Sau? Conceni znak săgoase, sau? Da. Sau vei genă să spuneți. Dacă n-ați înțeles fără nicio genă, mai insist o dată. Este clar pentru toți? Ok. Bun. Și până la urmă și cu toată zarma asta. Și oamenii nu vor să rateze. Rata de referință la SUA, la americani. Ce părere aveți? Ce părere aveți despre rata de referință la americani? Deja Dumnezeu a spus că de ceva timp e nemodificată rata de referință. Acum se va modifica asta. Cine știe părerea aia? Va rămâne neschimbată? În continuare, rata de referință sau se va modifica? Și dacă se modifica, cum va crește sau va scădea? Cred că sunt șanse să modifice, dar dacă se va modifica, toate evenimentele care s-au întâmplat în urmă în perioadă, clar se va micșora. Se va micșora? Nu. Se va mări, deoarece dacă se mărește, mereu. Și dumneavoastră, adică, adică părerea dumneavoastră, adică fie rămâne neschimbat sau situația se va puțin înrătoți, da? Am înțeles. Altă părere? Dar oricum n-a să schimb. Asta e mie, că, da? Nu, da, pentru că, adică, că n-am recunoscut ca să fie stabil și eu nu cred că de vor să-și strice imaginea sau... Deci, sunteți pe idee, chiar dacă ar fi cazul de a modifica inima bolii din prestigiu, da? Vor menține-o neschimbat. Adică, este o părere aici. Din cauza evenimentelor, poate ar fi nevoie de bani și poate ar fi un motiv să întrească. Vreau să ce credeți? Dacă tot am spus de parlament și de vot, dar vreau să vă abțineți, da? Am înțeles. Ultima oară s-a schimbat în martie 2020. De asta sub ce premise s-a schimbat? COVID, logic. De ce? Care era ordinea ideilor? De ce au procedat astfel? De ce când stare era deplorabilă, au scăzut rata de referință? Yeah.
aș fi urmărit în ceea ce se prezumea asta. De ce au scăzut rata de referență? Adineaur, când spuneam, când explicam ce înseamnă, de ce crește pe termen lung, de ce scade. Să încurajeze oamenii să iei credit. Pentru ce? Ca să fie un mai mare ciclu de bani. Ca să înceapă produce, ca să contribuie la restabilirea economiei. Da? Ei au văzut lucrurile, da, pe termen lung. Trebuie cumva de contribuit, de facilitat la sporirea economiei. Bun. Dar până în martie cum era? În ianuarie 2020 era 1,75. Apoi pe 3 martie a scăzut la 1,25 și... Pe ce uitați? Pe investi. Deci a fost 2 săptămâni la rând pe scădere și apoi s-a menționat mult din 0,25. Ok. Haideți să ne uităm. Dacă e să analizăm puțin, da, dacă ne uităm din 2016. Ce a fost în 2016? A venit Trump. Da? Și dacă ne uităm 2016, 0,50. Rata de referință 2017 1,25. Da, deci ne uităm până în 2018, a tot crescut rata de referință, da, la 2,50. 2,50, 2,50, după care a spus că efectul s-a resimțit. Ce înseamnă pe termen lung să crească rata de referință, da, după care a început o scădere lentă. Dar după asta, din cauza COVID-ului, se zice o scădere fibroscă. Deja, după cum ați spus și dumneavoastră, da, din martie până în prezent, a tot rămas nemodificată data de referință. Bun. De cât timp e la fel? Martie? Jumătate de an. Care e periodicitatea? Lunar, trimestrial, semestrial și anual. Rata de referință? O este pe lună. Poftim? Alte păreri? În fiecare lună, jumătate de an. Nu există o periodicitate. Când consider cei de la comitet să trebuie publicată rata de referință, atunci eu cum? Da, dacă vă uitați pe grila asta care acum pe graficul de este des acolo, după aia peste o lună, pe lună următoare, dar nu există o periodicitate fixă. Și în acest context, luând în vedere că deja din luni bune nu a fost modificat rata de referință. Și încă în contextul în care când a fost COVID-ul, știți că ca să susțină cetățenii, da, le-au oferit pe general, da, la nivel de tot stat federal, jur de 3 trilioane de dolari. Da? Acum, recent, în septembrie, în început de septembrie, dacă nu greșesc, au mai introdus în circulație încă 1 trilion de dolari în economia americană. Tot acest context, acum ce părere aveți? Sau sunteți pe aceeași părere? Ar putea să crească? Nu, de fapt, ei vreau să scadă. Nu să mă scadă. Să crească, o să mă scadă.
ar putea fi asta, plus doar păreri, opinii, gânduri. Da? Într-un final, eu sunt părerea, cum a avut și domnul colegul nostru, da? Ar putea să fie nemodificată, dar dacă și se modifică, spre creștere. Fiindcă spre prea mulți, sau introdus mulți bani în circulația, în economia americană. Și asta ce înseamnă? Asta sporește la ce? Inflație. Sporește la inflație. Da? Și Fed-ul trebuie cumva, ca nume Fed-ul, monitorizează, da, politica monetară. Și ce ține sub control de ea, inflație sau de inflație. Dar, în principiu, din câte am observat, toți noi, că, de fapt, efectul unei. Când iese omul în cuvintru și ce de bolții, da? Da. Ok. Bun. Apropo de ideea cu de ce crește, de ce scade, că știrea este, de exemplu, pozitivă, da? Înflăcoarea ar trebui, de exemplu, să se întărească valută, da? Dar pe graficul el scade și acum apoi crește. Deci, dacă e noutate pozitivă, să am un pui frumos un bani și o să duci în bani. Și cum a spus dumneavoastră, da? Și eu iau noutate pozitivă, eu îi pun bani, după risc, în mod normal, îi pun stop loss, și iată, e un instabilos. Ca după asta să crească lucrurile. În timpul discursului oscilează foarte repede. Ce? Indices. Apare factorul emoțional pe piață. Psihologic. Psihologic. Dar cum se manifestă asta? De ce? Oamenii sunt foarte optimiști. Și ce fac toți? Cumpără. Cumpără. S-o vândă. Și cumpără nu vreau. Și cumpără și vreau. Într-adevăr, explicația care că sunt astfel de fenomene în piață? Fiindcă, pe lângă faptul că noi învățăm la partea practică despre tranzacționarea după noutăți, da? La fel ca și noi știm încă milioane de trader. Și care este strategia de tranzacționare după noutăți? Poftim? Nu tranzacționez, nu vreau să strategie, da? Ia, trece uraganul și după asta e normal, da? Într-adevăr, apropo și doamna Olga să-i spus pe acest subiect, da? Ideea asta e pentru traderi măcar cu experiență oarecare care nu se lasă așa ușor influențați de dinamica prețului, da? Pentru traderi, toți au fost, toți au prin asta, de la început, primele tranzacții, primele săptămâni, deschid și ia, vă zic, să fac lumea asta. Crește, dar ne-am dat seara, da? Ca după asta ne-am înțeles că lumele sunt mișcă și fără camă să ne dăm și nu trebuie să ne stresăm de fiecare mișcare a pieții. Aș face treaba după prognoză. Bun, haideți să vedem de ce fluctuațiile astea enorme pe piață la noutățile importante. Fiindcă, după cum am spus, care este strategia pentru cei care tranzacționează pe noutăți? O să am ordine înaltă, cum? În 15, de obicei, știu că la petrol era 15, să zici, funcție în apropiere de, da, distanță de preț, adică în apropiere de știe. Ca idee, în principiu, da? În situația clasică, dar așa am observat, s-a format, ați văzut, multe triunghiuri, da, pe valută. Adică, da, se formează triunghiul și ce fac? Plasează ordine amânat de care? Da, un buy stop și un sell stop. Și ideea care? Apare noutatea, efectul, dar dacă e pozitivă, noutatea crește în sus, dar viază ordinul, ce fac celălalt? Îl anulez, da, ca să nu ne activeze pe atât. Și deja merg pe
îmi iau cât mi-am propus de din noutate, da? La cât, ce, este ceva care transacționează din noutate? Da, transacționează, dar mai pățit și așa că l-au activat pe una, aia. Nu, l-au activat una, eu rep din chidă și când încolo să le și invers. Sau le activează asta în două. Dar în principiu, la ce profil orientați pe noutate? În punct. Da, 10 puncte, 20, 40 puncte. 10, 15. Dacă vine mai bine. Poftim? Cât mai bun, cât mai bine. Iar că asta e greșeala multor trăile, merg pe idee cât mai mult, cât nu mult vă critic, eu tot am cu ideea asta, cum poate să treci mai mult decât trebuie. Nu există, da? Dar ideea e că noutatea, da, efectul este imprevizibil. Analiza când o fac, eu știu, iată, trendul e așa, de exemplu, da, trebuie să merg de aici, de aici, dar e noutatea, eu nu știu până unde el o să meargă. Și cu ideea de cât mai mult, cât mai bine, el crește și spun că, hai că nu știu ce să mai crească, dacă vezi cum nu știu, mi-e faci să crească. Și merg pe ideea asta, că nu știu să fie mai mult. Păi tu, cum o spui tu? Este o idee de dar nu mai mult. Da? Și cu asta spui, ai, dar ce n-am închis acolo, chiar că s-o întors, tot așa, că am luat eu mai mult, de ce gândirea corectă și nu numai la noutăți, dar și în general la tranzacționare, încă până deschid tranzacția, trebuie să știu cât vreau să-mi iau. Și dacă mi-am propus 15 puncte și eu am luat 15 puncte, dar eu sunt 40, asta e perfect. Cred că v-am mai spus că eu mult îmi citesc pe Mircea Dolog, am spus-o? Da. Da. Care spunea referitor la tranzacția perfectă. Mircea Dolog e un trader, are o istorie tare interesantă. El e doctor, de fapt, ca în timp ce era doctor din cauza unui pacient să devină investitor, ca ulterior să fie doar trader. Investitor a devenit în 1997, e Ardelean din Ardelean, România. El spunea că tranzacția perfectă, tranzacția ideală, nu e cea de, nu știu, 1000 de dolari sau de 3000 de dolari. Tranzacția perfectă e ceea cât mi-am propus să iei pe piață. Indiferent cât s-o dus mai departe, da? Și de asta, pe noutăți, mai ales că este o chestie imprevizibilă, trebuie să mai iau atâta și gata, mai departe, de-am cât o fi, cât o fi. Poate să fie și mai mult. De asta eu tot, în principiu, traderilor le recomand în jur de 15 puncte. Fie că e 10, fie că e 20. Fie că e 21. Bun. Și atunci, de ce se face tot ce pe chestia asta? Pentru că oamenii nu știu să fie, nu trebuie totuși cum s-a învățat. Da, efectiv cum se face chestia asta. Fiindcă noi punem ordine în mâna. Dar nu toți 10 de milioane de traderi care suntem, le punem la același preț. Cineva a pus aici, cineva aici, cineva mai jos. Dar prețul știm că el nu merge. Și într-un final, pe ansamblu, da, aici milioane de ordine amânate. Și prețul el nu se mișcă doar într-o direcție, dar el fluctuează. Și aia câteva fluctuații astea mici, el încerc să activeze. Un ordine de sus, un ordine de jos. Și se primește ca un efect domino. S-o pornim turnul și când s-o început tot, da? Și aia câteva chestia asta, el activează și activează și activează ordine și când se începe, da? Nu știe, cum a spus și dumneavoastră, vreau să-l închid și nu pot, că el în continuu să modific prețul, da? Ați înțeles de ce se întâmplă, care e explicația la treaba asta și așa? Și cum se oprește, cum se potolește tot organul ăsta pe piață? După ce trebuie știrea. Încă în maniera asta activează ordinele amânate de deschidere a pozițiilor, ulterior el le activează și pe cele de închidere a pozițiilor, take profit-urile, da? Eu, de exemplu, am pus de aici buy stop și aici take profit, da? Și el odată m-a activat pe mine și m-a dezactivat, da? S-a închis tranzacția. Și în așa idee el se calmează după ce el mai întâi activează ordinele și ulterior le închide tranzacția, dar întâi profituri și se calmează înapoi prețul, după care și e în direcția în care își aducă noutate. Ne-am înțeles până aici? Da.
Este clar? Ați plecat cu ceva nou de astăzi. Măcar ceva așa. Dacă n-ați venit, dacă ați venit măcar cu o frază în plus, deja e, deja e bine. N-ați venit deja. Ok. Întrebări la mine dacă mai sunt? Nu sunt. Dacă așteptăm o tare de azi? Vă uitați până la ceas. Ilie, am spus că astăzi am să încerc să mă mișc un pic mai dinamic, dar reușesc să mă mișc. Fix. Ca șuțarski, ce să da. Ca idee, da, noi de obicei discutăm ideea clasică, da, de triunghi, așa, cavul. Poate am văzut, știți și ideea cu 15, nu? Sau nu toți? Nu toți știți, Carilie. În principiu, diferența nu e mare, dar tot ar fi o idee. De exemplu, da? Plasați ordinele amânate cu mai multe până înainte. Nu știu, cu 10 până înainte, 5 până înainte. Nu contează, doar să fie plasate. 2-3 minute înainte, din nou înainte. Prețul doar el, chiar ultima oră și așa, într-o final, îl stagnează. Eu sunt mam, practic, loc. Stagnează. Și trece în 15, da? Și ca să primească ca niște maxime și minime în 15, da? Pe moment. Și plasați ordinele amânate, dar nu în H1 de obicei, la 20 de puncte de la rezistența sau la suportul triunghiului, spre niște distanță mare, da? Dar în așa manieră plasați ordinul și mai aproape. Și apuneți, nu știu, depinde de spread, depinde de cotația pe care să vreți, da? În principiu, nu știu, hai să spun două spread-uri, da? Dacă fie că e 5 puncte spread-uri, fie că e 3 puncte spread-uri, dacă vorbim de valute. Și plasați ordinele amânate. În așa manieră, ele sunt mai aproape decât ar fi în H1 să invităm, da? Încă avem mai amănunțit diapazonul ăsta, în care prețul toată ultimul timp. Și cel mai rău caz, ce poate să fie? Se activează pe ambiș. Dacă le activează pe ambiș, sunt lacăt. Și o să fie dita mai lacăt, cădeți mai mult de 25, nu, hai să spunem maxim, 30 de puncte, nu o să fie. Îi vrei că e un lacăt 30 de puncte? Asta e cel mai rău caz și poate să se întâmple. Un lacăt de 30 de puncte, care e simplu să poate gestionat. Dar eu cred că, haideți să spunem că urât, detestați, sunt persoane care detestă laptele. Sunt sau nu? Sau nu plac laptele? Ați avut laptele? Ați dat laptele? Da. Da? Poftim? Da. Așa și eu pe diamant. Ah, diamant. Nu, pe real, credeți mă, acolo să pui emoțiile, să mă leac, o leac, puțin, mai amplificat. Cei care au tranzacționat, au intrat în laptele pe real, v-au făcut sau nu? Nu. Nu chiar, da? Eu chiar nu sunt bine. Toți traderii se sunt bine, atât timp cât m-ar fi închis. Dar cum se închide una dintre poziții? Poate și ai pus să fie bine dacă e în bortul ăla. Sau nu? Este, da? Și asta spunem, bă, chiar și, da? Spunem, nu, eu nu știu să gestionez la acolo. Nu, mă, nu știu, am panchilit la lecția care ți-o predat. Lacătă, da, la școală. Închid, nimeni nu s-a mai luat stop loss de 30 de compte. Asta e cel mai rău caz și poate să se întâmple. Dar parcă ideea e că ele sunt în 15, o să observ, chiar să încercați acasă. Chiar dacă tranzacționați pe jam, puteți inițial să experimentați și pe demo, dar să vedeți dacă vi se potrivește ideea asta sau nu. Dar nu trebuie să mă credeți pe cuvântul că eu pot să potrivezi pe pereți. Trebuie să ies și să învăț lucruri bine și dacă spun bine sau nu spun bine, da? Și încercați pe demo, sau direct pe real, când doriți. Dar ideea asta, să vedeți care este. Deci nu, bun, asta fiecare decide cât vrea să iei pe piață, da? Dar ca idee, noutatea, asta trebuie să fug după preț. Și eu nu știu, până unde mă leagă ca să fug după dânsul. Dar așa, în principiu, în jur de 15 puncte. Cum ați spus, fie că e 12-10, plus minus, da? Ați înțeles ideea cu 15? Da. Ok. Bun, dacă întrebări la minimum sunt,
Eu vă doresc o seară cât mai frumoasă și cât mai profitabilă. Da? Și nu uitați, e vorba despre dolar. Și asta ce înseamnă? Asta înseamnă că e vorba de jumătate piață. Tot asta înseamnă aur, asta înseamnă în moment chiar și același petrol. Da? Ne-am înțeles? Asta înseamnă ce? Cotații direct și indirect, nu mai euro dolar. Ok? Da. O seară frumoasă! Da. La revedere! La revedere!